Salut, am revenit cu partea a doua. Așa. Am rămas să scoatem placa. Bun, asta e placa. Aici sunt astea două chipuri. Am zis că se încălzește, intră în protecție undeva la 20 de minute. Eu am mai lucrat o dată la ăsta, i-am pus pastă termoconductoare, dar din ce văd aici, se pare că nu am pus suficientă, am folosit numai 2 grame. Așa că voi mai pune încă 2 grame. Am aici pasta, mai pun încă 2 grame și sper că o să meargă. Bun. Da. Normal, dacă schimbați, trebuie să o dați pe asta veche jos. Eu nu o dau pentru că v-am zis, am schimbat-o de curând și probabil că nu am întins-o cum trebuie și nu a făcut contact cum trebuie, adică răcirea. Așa că o să-i mai pun încă 2 grame, întind, încerc să întind uniform pasta termoconductoare. Când am schimbat pasta termoconductoare, am știut că îmi trebuie 4 grame, dar dacă vă uitați și pe alte videouri, o să vedeți că cam toată lumea pune 2 grame pe ele, ceea ce nu e suficient. Și ajung să lucri de 2 ori la fel ca mine. Deci sfatul meu, puneți direct 4 grame. 2 pe un chip și 2 pe celălalt. Nu știu cât de uniform este. Bun, cam asta este tot. Bun. Acum voi lua placa. Voi pune la loc, o să mă mai uit totuși puțin la ea. Mi-au mai rămas câteva locuri libere, deci trebuie să mai întind puțin. Bun, cam asta e tot. Oricum ele când se încălzesc se mai uniformizează puțin. Deci placa ne vine așa.
Bun. Am pus-o. Bun, acum ne vine capacul acesta. Să vedem cum ne vine. Bun, și acum ne arată, avem semne aici unde se pun șuruburile. În cazul în care uiți, se întâmplă să uiți. Și acum facem operațiunea inversă. Puteți să dați skip aici, eu o să pun numai șuruburile, să le încerc să le strâng cât mai bine. Puteți să dați skip la partea asta și mergeți undeva la final, unde o să-l și bag în priză, desfăcut, să vedem dacă merge. Bun, astea două nu sunt de aici, sunt de la mufe. Mai trebuie un șurub aici. Bun, acum vin așa vin. Pusă. Acum ne vine
intra la loc. Așa. Acum. Vom pune